La Chișinău a dat start ediției 2025 a Forumului Național dedicat lucrătorilor și lucrătoarelor de tineret din Republica Moldova, celor care zi de zi contribuie la dezvoltarea generației tinere din Moldova. Organizat de Institutul de Instruire în Dezvoltare Millennium, în parteneriat cu UNFPA, forumul reunește profesioniști, experți și facilitatori din toate regiunile țării. Tema ediției din acest an, accelerarea formării și dezvoltării profesionale a lucrătorilor de tineret din Republica Moldova, a inspirat 2 zile pline de ateliere, sesiuni practice și discuții despre provocările și viitorul domeniului de tineret. Pentru mulți, forumul a fost o sursă de inspirație și un prilej de a redescoperi sensul lor în munca comunității. În culise se află o echipă dedicată și motivată de organizatori, parteneri, care au creat ca forumul să fie un spațiu de colaborare, învățare și inspirație. Ce obiective v-ați propus pentru ediția 2025 a forumului? Forumul Național al Lucrătorilor și Lucrătoarele de Tineret este organizat anual de către Institutul de Instruire în Dezvoltare Millennium, iar anul acesta ne-am propus să ne focusăm pe accelerarea dezvoltării profesionale a lucrătorilor de tineret din Republica Moldova. Cum contribuie acest eveniment la dezvoltarea rețelei de lucrători de tineret din Republica Moldova? Forumul este, de fapt, un eveniment în care ne adunăm ca comunitate de lucrători din tineret, să discutăm subiecte de importanță pentru sector, să analizăm tendințele care sunt la nivel de politici, atât naționale cât și europene, și să consolidăm comunitatea lucrătorilor de tineret. Ce planuri aveți pentru continuarea inițiativelor născute aici? În primul rând, la final de forum se planifică elaborarea unei rezoluții cu trasarea punctelor cheie în raport cu recomandările comunității lucrători de tineret, iar ulterior, ca comunitate, să lucrăm împreună pentru contribuirea atingerilor acelor obiective din rezoluție. Ce înseamnă pentru tine să fii lucrător de tineret în Moldova? Să fii lucrător de tineret în Moldova înseamnă să deții competențe foarte variate, să fii foarte universal, pentru că pe de-o parte trebuie să înțelegi care sunt necesitățile, nevoile specifice ale tinerilor, trebuie să deții competențe de educație non-formală ca să faci diferite activități pentru tineri, trebuie să cunoști datele statistice și practicile internaționale ca să poți să le aplici în Republica Moldova. Ce înseamnă pentru tine să fii un lucrător de tineret în Moldova? Deci un lucrător de tineret ar însemna să fii pe aceeași undă cu tinerii, să ai anumite abilități, cunoștințe și să-ți placă ceea ce faci. Care sunt provocările care se confruntă un lucrător de tineret? Probabil este greu de motivat adolescenții, tinerii, asta cred că e cea mai mare, nu sunt motivați. A doilea, poate este nevoie să cunoască mai multe tehnici de lucru cu ei și să fie în pas cu tinerii, da? Să cunoască tot ce ține de tineri și de tineret și inovații în domeniul în care activează. De ce necesități are nevoie un lucrător de tineret? În primul rând, de salariu motivant, că dacă nu ai un salariu bun, asta înseamnă că nu tare mult ești implicat acolo unde ești. În primul rând salariu, în al doilea formări, abilități, eu știu, în primul rând să-ți placă ceea ce faci. Și atunci dacă îți place ceea ce faci și îți place lucrul cu tineretul, tu o faci din entuziasm și îți place să avansezi, să studiezi. Ce înseamnă pentru tine să fii lucrător de tineret în Republica Moldova? De fapt, aș spune așa, că să fii un lucrător de tineret în Republica Moldova, la bază ar trebui să ai, în primul rând, psihopedagogia, pentru că ca să înțelegi un tânăr, trebuie să gândești plus minus ca un tânăr. Să te pui într-o minte cu el și trebuie să fii tolerant, inclusiv, profesionist, să fii tânăr, energic și plin de viață. Care sunt provocările care se confruntă un lucrător de tineret? Provocările, cred că cea mai mare provocare cred că ar fi motivația tinerilor, pentru că cumva în zilele noastre să motivezi un tânăr să vii la centrul de tineret e foarte complicat, pentru că având în vedere, pentru că suntem în era de tehnologii și practic toți tinerii au de toate, e foarte greu să-i motivezi să vii la centru, să mai facă pe lângă ceea ce au acasă, să mai vie, să mai învețe ceva nou și inovativ. Care sunt necesitățile unui lucrător de tineret? Necesitățile cred că ar fi formarea în lucru și
și ar fi bine să fie cât mai multe sesiuni de formare în care să știi exact ce are nevoie un tânăr, cu ce se confruntă un tânăr și cu ce se confruntă un lucrător de tineret. Forumul Național al Lucrătorilor și Lucrătoarelor de Tineret 2025 demonstrează că investiția în oameni este cheia unei societăți puternice. 2 zile de dialog, învățare și inspirație pentru un viitor în care tinerii și cei care îi ghidează cresc împreună. Urmărește-ne în continuare pe e-tineret pentru mai multe oportunități pentru tineri.